sunt Floricica și am 34 de ani. Sunt servitoarea și cochita casei. Salut, eu sunt Gica și am... Câți ani am făcut? 38, 36, 37 și 37 de ani și sunt bețăvanul casei. Sunt Modelin și am 18 ani și îmi place sunt aici să o enervez pe sora mea. Bună, eu sunt Maricica și am 16 ani și sunt floarea casei. Da, mă, fix tu. Ce-am zis, mă? În fine, papa! Bună, eu sunt Casandrica și am 18 ani și 2 luni și sunt viața lui Mădălin.